privește în interior. Dumnezeu privește la bunătate în cerul. Ce de sens, ce de farmec omul este bunătatea, fraților. Nu frumusețea. Astea sunt trecătoare. Bunătatea. Pentru că și bun a fost Dumnezeu. Pentru că l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos. Și Domnul Iisus Hristos a venit de bună voie, prietenă aură. A venit și a murit și pentru tine. Dacă ți-a mai dat Dumnezeu șansa și încă ești bine, ți-a ieșit omul la pensie, nu mai amâna împreună cu el. Rezolvați-vă lucrurile. Puneți lucrurile cap la cap. Că va veni un timp și o vreme în care va trebui să ne înfățișăm în fața scaunului de judecată. Și atunci ce vom face? Nu vom putea să ne scuzăm cu nimic. Pentru că suntem generația cea mai binecuvântată. Avem Scriptură. Avem pâine. Nu ducem lipsă de niciun bine. Dacă ducem lipsă de ceva, ducem lipsă de hrană spirituală. Ducem lipsă de pocăință. Și asta trebuie să-mi dea mie de gândire. Să mă apropii mai mult, mai mult de Dumnezeu. Mă bucur că ce am putut să fiu cu dumneavoastră în seara aceasta. Domnul să binecuvânteze și frații. Domnul să vă binecuvânteze și pe dumneavoastră. De aceea vă invit să ne ridicăm în picioare și